Haide. Может так. Давай. Haide, băi! Hasarele! Ia! Stai, da! Mai fac eu, băi! Stai! Ce salta? Ia de-te, ia! Ia pe aici! Ia luai să vei! Uite, mă ușură acolo! Nu! Haide, băi! Hai, Țurcan, cu tine să vedem. Давай, бед, дай. Haide, cum face eu. Uite, mă, eu. Dacă e drept, fac o gârtuște. Dacă e ninja, băi. Ada mai la masă ne ia acolo. Все, băi, ca aia, Juni. Nu mai e cum, poți să ai tot sus. Hai eu primul. De rău. Băi, băi, e. Ia stai de țugan, ăla, că e bine, băi. Da? Băi, de acolo de ghine. Stai. Stai, leacă. Stai că schic în pulă. Haide, băi! Băi, dar de-aia de scriși, băi! Ia, băi! De-aia de Ia! Hai! Stai! Все, давай, stai! Băi, Țurcane, ia uite camera aici. Dai pe urmare! Stai că nu pot aici! Om bătrânit ai țurcanul ăla! Stai să mă dau mai spate. Băi, stai, nu știu așa multă e când aș fi făcut de Gata, oprește, băi! Oprește! Ce faci? Văd, fiteță-i. A? Vad, fiteță-i.